Vă salut, fraților! Iată-ne la episodul 2 din seria de podcasturi Revoluția Rusă. După ce în episodul 1 am vorbit despre reformele lui Alexandru al II-lea, despre inteligenția rusă, narodnicii ruși, anarhiștii, revoluționari ruși, apoi revenirea la autocrația fiului lui Alexandru al II-lea, țarul Alexandru al III-lea, crearea Ohranei, da? Apoi industrializarea Rusiei, pe care a continuat-o și Nicolae al II-lea, Marea Foamete din 1891. Acum vom vorbi despre războiul ruso-japonez din 1904-1905, care vom vedea că a fost un eveniment foarte impactant pentru evenimentele ce vor urma în istoria Rusiei. Pătrunderea economică a Rusiei în Orientul îndepărtat, posibilă prin construirea în anii 1890 a liniei ferate transiberiene, era menită să o pună în conflict cu Japonia, care avea interese în Coreea și în Manciuria. Războiul ar fi putut evita dacă în politica externă a Rusiei se aflau persoane competente. Deci vedem că sistemul acesta țarist, da? Deci regimul țarist, un regim autocrat și despotic, promova și practic susținea corupția în sistemul politic și în sistemul administrativ. Și o să găsim multe personaje politice care nu aveau ce căuta acolo, nu erau deloc pe baza meritocrației acolo, ci doar pentru că aparțineau unei familii nobile sau pentru că erau obedienți țarului. O să vedem că politica a fost lăsată pe seama unei cabale de curte, practic, condusă politica externă a Rusiei, condusă de Alexander Brezobrazov, da, care era un speculant cu relații foarte importante, dar interesat de chestiau din Coreea. Nu avea el prea multe interese de a duce Rusia pe un făgaș prosper din punct de vedere extern, a politicii externe, cât avea interesul de a-și duce el situația financiară pe un făgaș foarte, foarte prosper. Acest grup de lobiști, da, l-au convins pe țar să refuze oferta de compromis a Japoniei, făcând inevitabil războiul. Și o să vedea că datorită superiorității și aroganței cu care conducătorii militari ruși au tratat războiul și a infrastructurii și logisticii a armatei care nu a înaintat odată cu vremurile, războiul a devenit un fiasco pentru ruși, multiplele bătălii pierdute, ducând la o pace nedorită și rușinoasă, semnată practic obligatoriu de ruși. N-au avut de ales, mai ales cu cedarea Port Arthur. Acest război, da, practic în timpul acestui război, în Rusia se întâmplă un eveniment foarte interesant și foarte dramatic. Vom vorbi acum despre Revoluția eșuată de la 9 ianuarie 1905, care a fost într-o zi de duminică, apoi rămânând cu supranumele de Duminica Însângerată, acest eveniment. Și vom vedea că într-o duminică însorită la 9 ianuarie 1905, da, când lungi coloane de manifestanți mărșăluiau pe caldărâmul înghețat către centrul Sankt Petersburgului, în primele rânduri se aflau femei și copii îmbrăcați în haine de sărbătoare. Fuseseră așezați acolo pentru a-i descuraja pe soldații care ar fi trebuit să deschidă focul. Pentru că Rusia în ultimul timp s-a tot lovit de revolte, de greve și tot soiul de aceste, să zicem, oarecum dezordini sociale. Și atunci autoritățile stăteau mereu în gardă. În fruntea celei mai mari coloane, da, care mărșăluia, se afla preotul Gapon, care devenise renumit după ce predicase în cartele muncitorești ale capitalei. Gapon scrisese o petiție în numele protestatarilor în care cerea dreptate și oblânduire. În urma preotului veneau oameni ce purtau un portret al țarului mare și alb, pe care scria soldații nu trag în popor.
Steagurile roșii, standardul revoluționarilor, fuseseră interzise de către organizatorii marșului. Deci se voia o delimitare a manifestației față de vreo acțiune revoluționară. Era o demonstrație pur pașnică. Pe când coloana se apropia de poarta Narva, a fost atacată de un escadron de cavalerie. Unii dintre manifestanți au fugit, însă cei mai mulți și-au continuat drumul apropiindu-se de liniile de infanterie care așteptau cu armele ațintite. S-au tras două salve de avertisment, a treia fiind ațintită către manifestanții neînarmați. Aceștia continuaseră să strige și să cadă secerați, iar soldații, intrând în panică, au continuat să tragă asupra mulțimii și 40 de protestatari au fost uciși, iar alte câteva sute rănite în timp ce încercau să fugă. Gapon a fost trântit la pământ, dar a reușit să se ridice și să fugă. Se pare că Gapon a fost agent al politicii Ohrana, da? Și care, deși știa că marșul era interzis de autorități, a încurajat oamenii să mărșăluiască. După evenimente, a fugit la scurt timp din țară, apoi a revenit și și-a reluat legăturile cu Ohrana. Suspectat că a colaborat cu poliția secretă, a fost ucis apoi de socialiștii revoluționari în 1906. Și în alte părți ale orașului au avut loc incidente sângeroase. În piața Palatului, un uriaș contingent de cavalerie și mai multe tunuri au fost plasate în fața Palatului de iarnă pentru a-i opri pe cei 60.000 de manifestanți. Cazacii călare au încercat să disperseze mulțimea lovind-o cu bice și cu latul sabii. Văzând că nu reușesc, s-au așezat în poziții de tragere și când au văzut țevile de armă îndreptate spre ei, oamenii au căzut în genunchi și și-au scos căciulile făcându-și semnul crucii. S-a auzit un sunet de corn și s-a deschis focul. Când s-a făcut liniște și supraviețuitorii au văzut în jur cadavrele și răniții ce zăceau pe pământ, s-a produs un moment crucial, practic un punct de cotitură al Revoluției. De la incredulitate, oamenii au trecut la furie. În câteva clipe, mitul bunului țar pe care s-a sprijinit regimul de secole s-a destrămat. Cifrele victimelor variază, nefiind dat un raport oficial al victimelor, dar cea mai realistică presupunere indică undeva la aproximativ 200 de morți și 800 de răniți. Vom vedea acum urmările duminicii însângerate, pentru că dacă acest marș, acest manifest pașnic al oamenilor simpli din Sankt Petersburg, care s-a lăsat cu un măcel, practic, a trecut destul de repede, urmările însă au fost pe termen foarte lung. A urmat o serie de greve și demonstrații împotriva ceea ce s-a numit pentru posteritate Duminica Însângerată, da? Deci ziua de 9 ianuarie 1905, da? Pe stil vechi, pentru că am spus la începutul, în primul episod, că datele pe care le voi prezenta sunt pe stil vechi, pe calendarul vechi, folosit de ruși până în 1919. Diferența este de 13 zile, da? Deci dacă la 9 ianuarie a fost această manifestație, practic plus 13 zile ar fi pe calendarul nou. Partidele socialiste nu puteau juca însă un rol prea însemnat pentru că erau mult prea atent supravegheate de poliția politică, iar liderii lor erau majoritatea în exil în Europa. Muncitorii nu puteau înfăptui practic o revoluție de unii singuri. Reacția claselor mijlocii a fost cea care a transformat evenimentele din Duminica Însângerată într-o criză de autoritate a regimului țarist, criză capabilă să dea naștere unei revoluții. După asasinarea reacționarului ministru de interne Vyacheslav von Plehve în iulie 1904 de către un terorist sinucigaș, țarul intenționează să îl înlocuiască cu un alt ministru conservator, dar în urma veștilor proaste venite de pe front și a opoziției dârze, renunță la idee și pune un prim-ministru liberal în persoana prințului Mirski, care se considera un om al zenzvelor. Încurajați de această numire, 103 activiști s-au reunit într-un congres organizat în Sankt Petersburg și au votat o rezoluție în 10 puncte prin care cereau adoptarea unor reforme politice, inclusiv crearea unui parlament cu puteri legislative. Întrunit ilegal în palate, congresul a fost de fapt prima adunare națională din istoria Rusiei și în epocă a fost comparat cu stările generale din Franța ale anului 1789. Mirski a prezentat țarului un rezumat atent scris al rezoluțiilor adunării în speranța că monarhul va fi câștigat
de programul de reforme moderate. Se cerea doar un parlament cu rol consultativ, deci nu legislativ, dar deci nu se dorea un parlament practic ca să fie activ în promulgarea legilor, ci doar să participe ca și consilier, mai bine zis. Și se cerea dreptul de participare al reprezentanților zensvelor la Consiliul de Stat, care era un organism legislativ cu rol de consiliere numit de țară. Dar până și aceste cereri s-au dovedit a fi prea mult pentru Nicolae al II-lea, care a respins orice fel de dezbatere pe tema reformei politice, argumentând că aceasta ar fi fost dăunătoare poporului pe care, cum spunea el, Dumnezeu i l-a încredințat. La 12 decembrie, țarul a emis un manifest imperial prin care promitea consolidarea statului de drept, relaxarea restricțiilor aplicate presei și extinderea autorității activiștilor din Zensle. Dar în text nu se găsea niciunde vreo referire la controversatul subiect al înființării unui corp legislativ. Dacă exista o temă ce se repeta constant în istoria ultimelor decenii ale vechiului regim rus, aceasta este tema nevoii de reforme și a eșecul guvernelor de a le impune din cauza opoziției țarului. În timpul unei crize de austeritate, singura speranță de supraviețuire a unui regim stă în a face concesii suficient de repede pentru a satisface și a fragmenta aripa moderată a opoziției. Duminica însângerată i-a răpit țarului șansa de a deține și de a păstra inițiativa politică. Ea a împins pe liberal către stânga spectrului politic, dând naștere unei opoziții radicalizate mai unite împotriva guvernului. Spiritul revoltei s-a extins și în studențime, care au intrat în grevă și au transformat centrele universitare în centre de agitație politică. Inclusiv țăranii, văzând slăbiciunea guvernului, au profitat și au organizat greve la plata rândei, adică nu plăteau moșierilor sumele cuvenite, ci intrau abuziv peste pământurile nobililor, unde le-au tăiat acestora copaci și le-au cosit fânul. Deși Imperiul Rus se afla pe marginea prăpastiei, regimul a reacționat în felul său specific la această criză, cu incompetență și încăpățânare. Nicolae al II-lea părea să nu ia seama de pericolele în care se afla țara. Țara practic se adâncea în haos, da? Și el în timpul ăsta își umplea paginile jurnalelor cu notițe fără însemnătate despre vreme și invitații la ceai. Deci ca să vedem așa cam ce fel de om era Nicolae. Știți ce se întâmpla în țară și ce îndeletnicire, ce preocupări avea el. Plus că am mai avut și oarecum ghinionul că sfetnicii l-au informat că agenții străini instigaseră demonstrația din Duminica însângerată. Bun, acum chiar și dacă sfetnicii l-au informat, asta totuși țarul nici nu s-a închisit prea tare ca să verifice aceste informații. Când noul ministru de interne Buligin l-a sfătuit că sunt necesare concesii politice pentru a liniști spiritele, țarul s-a arătat extrem de uimit. Iată, după cum vă spuneam de țară, iată ce îi răspunde țarul lui Buligin. S-ar putea crede că vă temeți de izbucnirea unei revoluții. Iar Buligin îi răspunde țarului: Maestate, revoluția a început deja. Deci oamenii în jurul țarului, sau cel puțin unii dintre ei, erau deja conștienți de pericolul în care se afla statul țarist, practic. La 18 februarie 1905, Nicolae al II-lea a emis un manifest imperial cerând poporului să trimită sugestii pentru îmbunătățirea guvernării. Buligin a primit instrucțiuni să primească propuneri pentru o adunare națională. În următoarele 4 luni, zeci de mii de petiții care descriau reforme au fost expediate țarului. Majoritatea cereau un parlament național cu dreptul suveran de a emite legi, mod în care s-ar fi creat de fapt o monarhie constituțională, în vreme ce singurul tip de adunare pe care țarul era dispus să o accepte era una cu rol pur consultativ, mai ales pe baza unui drept de vot limitat care să asigure dominația aristocrației. În cursul anului 1905, grevele muncitorești și protestele au devenit tot mai bine organizate și militantiste. Acesta a fost parțial rezultatul inflației crescânde a partidelor socialiste, dar s-a datorat mai ales faptului că muncitorii însăși au început să-și conștientizeze tot mai mult apartenența de clasă și au devenit tot mai violenți, pe măsură ce conflictele cu patronii și cu poliția s-au acutizat.
La 17 octombrie 1905 se constituie Sovietul Reprezentanților Muncitorimii, constituit la Sankt Petersburg. În limba rusă, cuvântul soviet înseamnă consiliu sau sfat și nu avusese deloc o conotație comunistă în acea perioadă. Apoi, comuniștii au confiscat acest termen și l-au făcut ceea ce a însemnat după aceea și ceea ce a rămas și pentru posteritate în mare parte. Sovietul din Petersburg era un simplu consiliu ad hoc al muncitorilor, al cărui scop era să dirigeze greva generală. Sovietele vor juca un rol determinant în momentele de răscruce ale Rusiei ce vor urma. Și acum să vedem care au fost învățămintele anului 1905. Chiar dacă regimul țării se clătinase, acesta nu s-a prăbușit. Motivele sunt destul de limpezi. În primul rând, diversele mișcări de opoziție, clasele sociale cu vederi liberale și muncitorimea, țăranii participanți la revoltele din interiorul armatei și naționaliștii și-au urmat fiecare în parte propria cale și nu au reușit să ajungă la unitatea politică. Situația avea să ția cu totul diferit în 1917, când Duma de Stat și Sovietul și-au asumat rolul de a coordona revoluția în ansamblul ei. În al doilea rând, forțele armate au rămas loiale guvernului, în ciuda puzeriei de revolte și au ajutat regimul să se stabilizeze. Și această situație avea să se schimbe în 1917, când armata tradițională avea să fie deja erodată în primul război mondial și avea să treacă de partea poporului. Încetarea relativ rapidă a ostilităților împotriva Japoniei a fost de asemenea un factor important care a sprijinit rămânerea la puterea guvernului în 1905. Chiar dacă regimul a reușit să supraviețuiască, autoritatea sa a fost definitiv compromisă, deci oamenii practic și-au pierdut încrederea în țară. Prinseseră gustul libertății, nu se mai puteau întoarce la situația înainte de 1905 și erau gata să se ridice din nou la luptă dacă regimul abandona acțiunile de reformă. Prima revoluție, cum mi se mai spune, Duminici Însângerate, a fost o acțiune reformatoare pentru toți cei care au participat la ea. Deci mulți dintre tovarășii mai tineri din 1905 vor fi bătrânii Revoluției de la 1917. Vorbim acum trecem la subiectul despre formarea Dumei de Stat. Deci primul parlament din practic istoria Rusiei. Și să vedem acum, pentru că este foarte interesant cum s-a organizat prima Dumă și cum a intrat Rusia în era parlamentară. Duma, practic, a fost inaugurată cu fast în sala încoronării din Palatul de Iarnă din Sankt Petersburg la data de 27 aprilie 1906. Țarul nu acceptase niciodată manifestul din octombrie ca pe o limitare a suveranității sale. Documentul fusese o concesie făcută pentru a-și salva tronul presat de Serghei Vite, însă țarul nu jurase că se va conforma lui ca unei Constituții, plus că termenul nici nu era menționat nicăieri, Constituția. Deci nu se găsea niciunde. Ceea ce însemna că jurământul depus la încoronare prin care se angaja să slujească principiile autocrației nu își pierdea valoarea, cel puțin în opinia lui. Țarul își menținea titlul de autocrat, chiar dacă acum el era determinat de adjectivul suprem și nu de atotputernic. Iar Nicolae al II-lea a interpretat toate acestea ca pe o dovadă că nu s-a schimbat nimic. Curtea rămânea centrul puterii politice. Țarul era comandantul suprem al armatei și avea dreptul exclusiv de a declara război și de a încheia pace. Țarul îl numea pe prim-ministru și numea și guvernul sau Consiliul de Miniștri, cum se mai numea. Tot el putea să dizolve Duma și să guverneze prin decrete de urgență atunci când acesta nu se întrunea. Practic, aceasta era o portiță de scăpare menită să evite implicarea Parlamentului. Da? Deci putea emite decrete când Duma nu se întrunea. Și vă dați seama că și știa țarul când să aranjeze ca Duma să nu se întrunească și să poate emite decrete. Sau, la fel, țarul putea emite decrete și când se opunea Duma proiectelor de lege ale guvernului. Deci, practic, autocrația rămânea la fel.
Duma era aliasă printr-un sistem de vot indirect, care favoriza în mod substanțial pe aliații tradiționale ai curții, nobilimea și țărănimea, despre care se crea în mod greșit că ar mai fi fost monarhistă. Deși era un parlament cu puteri legislative, nu putea să adopte propriile legi fără susținerea țarului și a Consiliului de Stat, care era dominat de aristocrație. Partidele politice care au obținut locuri în această primă dumă au fost Partidul Democraților Constituționali sau cadeții, cum li se mai spunea, care erau liberali, partidul fiind fondat de Pavel Miliukov, un istoric reputat, care făcea parte din inteligență în 1905, care avea cele mai multe locuri în Dumă, 153 de locuri din 448. Ei dovedeau înclinații radicale și plănuiau să ceară reforme politice cu bătaie lungă, printre care numirea unui guvern care să dea socoteală Dumei, abolirea Consiliului de Stat și votul universal pentru adulții de sex masculin. Al doilea partid, după numărul de locuri câștigate, au fost trudovnicii sau laburiștii. Ei erau o facțiune de centru-stânga, desprinsă din Partidul Socialist Revoluționar în 1906 și aveau 107 locuri câștigate. Așa, o informație mai de tabloid, așa, e că ei erau recunoscuți în perioada aia că deputații trudovnici fumau țigări ieftine și scuipau coși de semințe pe podeaua elegantului palat. Țelul lor principal era să obțină o soluție radicală la problema pământului prin exproprierea forțată a moșierilor. Împreună cu cadeții, deci cu liberalii, au introdus o inițiativă de reformă agrară. A existat un moment în 1905 când marii proprietari de pământ ar fi acceptat un soi de expropriere în schimbul salvării clasei lor sociale. Deci acolo ar fi fost, practic, cum s-ar spune, o pâine de mâncat pentru revoluționari. Un alt mare partid care exista la vremea aceea în Rusia era Partidul Socialist Revoluționar, care era înființat în 1902 și ei se mai numeau și eseri. Deci când auziți de eseri mereu, să știți că erau socialiști revoluționari. Din ei s-au desprins și trudovnicii și eserii au jucat un rol activ la Revoluția eșuată din 1905. Au boicotat și prima dumă în 1906, deși fuseseră aleși cu 34 de locuri, și erau socialiști agrari și susținătorii unei republici democratice socialiste ruse. Liderul lor de la vremea aceea era Victor Cernov. Eserii vor juca un rol decisiv în evenimentele din 1917. Un alt partid important la vremea aceea și ultimul pe care îl voi mai aminti dintre ele a fost Partidul Social Democrat al Muncii din Rusia. Acest partid era un partid politic, un partid revoluționar marxist, înființat în 1893 la Minsk, cu scopul de a uni diferitele organizații cu orientare socialistă într-un singur partid. Partidul PSD-MR, cum mai este el abreviat, s-a scindat în 1903 la al doilea congres la Londra, în două grupuri. Al doilea congres de la Londra, de fapt, a început la Bruxelles, doar că apoi s-a mutat la Londra. Nu a fost cu totul la Londra. Deci, după cum spuneam, s-a scindat în două grupuri, bolșevicii, majoritarii, adică conduși de Vladimir Ilici Ulianov, Zi și Lenin, și menșevicii, adică minoritarii, conduși de Iulius Martov. Diferențele care au scindat partidul au fost că Lenin își dorea un partid mic, ca număr de membri, tot să fie revoluționar de profesie, cu o disciplină de fier, care să ducă o activitate clandestină, iar Martov își dorea un partid cu număr mare de membri și care să lucreze doar legal. În prima dumă de stat au fost aleși 18 menșevici, iar la a doua dumă au fost aleși 47 de bolșevici. Bolșevicii, conduși de Lenin, vor juca rolul crucial în evenimentele de la 1917, mai bine zis la insurecția militară din octombrie. Locuri în prima dumă au mai obținut și naționaliștii 60, octombriștii 17, grupurile naționale în Rusia 121, politicile de dreapta 8, Partidul Progresist 27, dar aceste partide n-au jucat un rol prea important în viața politică a Rusiei. Țarul nu s-a arătat dispus să accepte cererile radicale formulate de Dumă,
pe care a și dizolvat-o la 8 iulie. Consternați de această decizie, pe care o interpretau drept un atac la adresa principiului parlamentar, cadeții au emis un manifest din orășelul finlandez Viborg. În acest manifest chemau poporul să se unească și să înceapă o imensă campanie de nesupunere civilă, așa cum mai făcuseră și cu prilejul grevei generale din 1905. Manifestul de la Viborg a fost primit de popor cu indiferență. Deci poporul practic i-a cam trădat aici pe cadeți, i-a cam trădat încrederea. Peste 100 de figuri proeminente ale partidului au fost aduse în fața tribunalului și suspendate din Dumă, ca pedeapsă pentru implicarea în redactarea documentului. Ulterior, cadeții au învățat din aceasta destul de mult și de bine și nu și-au mai pus niciodată nădejdea în popor. Și nici nu au mai afirmat că sunt reprezentanții poporului. Din acea clipă se vor transforma în mod conștient în ceea ce fusese de fapt tot timpul un partid al clasei de mijloc, al burgheziei. Reprezentanții liberalismului și poporul au pornit practic fiecare pe drumul său. Acum vom vorbi despre guvernarea lui Stolypin, o guvernare care a prins a unui prim-ministru destul de controversat, Piotr Stolypin, și care vom vedea că prinde Rusia într-o perioadă foarte tulbure la nivel politic. În 21 iulie 1906, da, deci nu reamintesc că pe stil vechi, țarul l-a numit prim-ministru pe Piotr Stolypin, care era un om cunoscut pentru măsurile dure luate în calitate de guvernator de Saratov, una din provinciile cele mai afectate de violențele 1905, unde a restabilit pacea și ordinea, dar era cunoscut și pentru ideile sale de reforme agrare și politice menite să asigure stabilitatea pe termen lung. Stolypin ăsta era un om foarte vanitos, așa. Îi plăcea să se considere așa un om al destinului, care lupta în numele progresului, în ciuda tuturor piedicilor, și aparițiile lui în Dumă aveau așa mereu ceva, un element de ăsta teatral, așa, era un om așa foarte histrionic el. El semăna cu Kerensky, și Kerensky tot așa un fel de om, vom vedea că Alexander Kerensky, tot un om al destinului se considera și tot așa un caracter histrionic avea. Puține personalități din istoria Rusiei au fost mai controversate decât Stolypin. Stânga l-a acuzat că este un apărător al regimului țarist. Cu numele lui a fost botezat și triangul, care se numea cravata lui Stolypin, folosit la curțile marțiale pentru a înăbuși revolta țărănească, dar și vagoanele cu care revoluționarii au fost duși în Siberia se numeau tot vagoanele lui Stolypin. După 1917, cei mai devotați susținători ai țarului aveau să îl acuze că nu fusese decât un birocrat de provincie parvenit, ale cărei reforme subminase principiile sacre ale autocrației. Dar în ochii celor care îi admirau stilul autoritar de conducere, Stolypin a fost singurul politician capabil să salveze țara de revoluție și de războiul civil. Ei susțin că dacă ar fi existat răgazul necesar, reformele sale ar fi transformat Rusia într-o societate liberală și capitalistă. Dar acest dacă era esențial. Singurul lucru care îi lipsea lui Stolypin era timpul. Ar fi fost oare posibil să salveze o asemenea țară scăpată de sub control cum era Rusia prin niște reforme politice? Ar fi putut fi salvat oare țarul de un singur om? Stolypin se înscrie într-o tradiție de guvernare începută de Petru cel Mare și continuată inclusiv de Putin, prin care statul este principalul agent al administrării și modernizării societății. Scopul reformelor sale nu era crearea unei ordini democratice, ci utilizarea elementelor democrației pentru a sprijini statul țarist. Istoria lui, în multe privințe, este asemănătoare cu cea a lui Mihail Gorbaciov. Amândoi au fost oameni politici curajoși, inteligenți și deciși, fidele reformării liberale a unui sistem autoratist învechit și caduc, al cărei rezultate au fost ei înșiși. Amândoi au pășit pe linia îngustă care delimita puternicele interese inalienabile ale vechilor elite conducătoare și opoziția radicală a democraților și în felul său niciunul dintre ei nu a reușit să vadă taberele oponente că taberele oponente erau pe o traiectorie care le va aduce în coliziune și că în încercarea de a media nu le va aduce decât dușmani de ambele părți și doar foarte puțini prieteni.
Școliți în lumea de monolit a politicii birocratice, niciunul nu a înțeles că reformele sale puteau avea succes doar dacă ar fi câștigat susținerea unui partid de masă sau a alte comunități de largi interese. Au încercat să-și impune reformele de sus în jos, birocratic, fără să încerce edificarea unei baze populare, iar acest lucru mai mult decât orice explică eșecul lor pe scena politică. Cu toate astea, obiectivele pe care le stabilise aveau să necesite un efort cu adevărat herculean. Principalul lui scop era restabilirea ordinii publice. A reușit asta cu ajutorul unor mijloace care i-au atras oprobriul liberalilor. În primii 3 ani de activitate au fost închise sute de ziare și de sindicate radicale și aproape 60.000 de deținuți politici au fost executați, condamnați la muncă silnică sau exilați fără judecată. Stolăpin știa că doar acestea nu sunt de ajuns și în paralel a început un program de reforme care să împace și opoziția și să preia inițiativa în numele statului. A introdus reforme pentru desfințarea comunei, acordarea dreptului la proprietate și egalitate civilă deplină pentru țărani, pentru modernizarea administrației locale pe baza cetățeniei și a proprietății și nu pe baza apartenenței la o stare, pentru îmbunătățirea judecătorilor locale și reglementarea poliției, pentru apărarea libertăților civile și incitarea discriminării împotriva evreilor, pentru garantarea unui învățământ primar universal și obligatoriu și pentru multe și printre altele pentru îmbunătățirea condițiilor de lucru în fabrici. În toate acestea există un motiv limpede puternic, întărirea guvernului. Scopul reformelor sale nu era să creeze ordine democratică în sine, ci să întărească regimul țarist. Același instrumentalism etatist a determinat și atitudinile sale față de Dumă, pe care o considera un apendice al statului, un organism public menit să susțină politicile guvernului, dar nu să controleze sau să îndrume administrația. A doua Dumă, care s-a întrunit în februarie 1907, în Palatul Taurida, sediul său central, a fost tolerată de Stolâpin doar în cadrul în care voia el. Cu perspectivele reduse de a găsi sprijin pentru reformele sale, Stolăpin nu a ezitat să dizolve Duma și să schimbe legea electorală, astfel încât atunci când urma să se întrunească din nou, adunarea să fie dominată de elemente conservatoare. Chiar și acest parlament al regiului s-a dovedit însă a fi prea dificil de gestionat pentru Stolăpin, care era supus unor presiuni tot mai mari, atât dinspre stânga cât și dinspre dreapta. Ceea ce l-a împiedicat cel mai mult pe Stolăpin să-și ducă reformele până la capăt, a fost că vedea statul ca pe un agent neutru și universal de reformare și modernizare, ce avea să protejeze interesele imperiale ale Rusiei. În opinia lui, statul se situa mai presus de interesele democrației, chiar mai presus de dinastie, ceea ce nega noțiunea de ordine socială bazată pe vechile ierarhii ale stărilor sociale. Cu toții de la țăran la prinț erau cetățeni câte vreme erau proprietari. Acest punct de vedere, esențialmente occidental asupra statului, a reprezentat o provocare directă a ideologiei țăranului moscovit, atât de îndrăgită de țar și de curtenii săi, care își imaginau aristocrația ca o piramidă abruptă a puterii patrimoniale, susținută mistic și bazată pe o ierarhie socială strictă condusă de nobilime. Biserica Ortodoxă, care avea interesele ei în sistemul de învățământ, a blocat reforma învățământului lui Stolăpin. Nobilimea Unită, organizație fondată după evenimentele de la 1905, pentru a apăra drepturile nobilimii, a făcut la fel cu reformele care îi afectau în mod direct. Acestea fiind cele mai multe dintre reforme, cele din administrația publică, judecătorii, acordarea dreptului la proprietate și egalitate civilă deplină pentru țărani. Reformele lui Stolăpin amenințau nobilimea și pentru că le acordau țăranilor ca proprietari drepturi la locuri egale în zemstve cu ale nobililor. Stolăpin era pregătit pentru o moarte violentă de mult și la sfârșitul lui august 1911, când mergea la Kiev pentru dezvăluirea unui monument închinat lui Alexandru al III-lea, înainte de a pleca, i-a înmânat unuia dintre principalii săi asistenți o casetă cu documente secrete pe care i-a ordonat să le distrugă în caz că nu se va mai întoarce. A ignorat avertizările poliției despre un complot privind asasinarea sa și a plecat fără gardă de corp. A refuzat până să poarte și vesta antiglonț. Pe 1 septembrie, la opera din Kiev, Stolăpin este asasinat în pauza spectacolului, în timp ce stătea de vorbă cu contele Fredericks,
când un tânăr în frac s-a apropiat de el, a scos un pistol și a tras 2 gloanțe în el. Un glonț l-a lovit în braț, iar al doilea în piept, de unde a ricoșat dintr-o medalie în ficat. Deci un ghinion teribil pentru Stolipin, pentru că din acea medalie glonțul îi ricoșează în ficat și este, până la urmă, vom vedea că este fatal. Rănit, s-a așezat pe scaun și a strigat să-l audă toată lumea: "Sunt fericit să mor pentru țară", făcându-și apoi teatral semnul crucii și uitându-se la țar, care fiind sus la balcon în lojă, îl privea în picioare. Deci, după cum vă spuneam, caracterul histrionic al lui Stolipin nu l-a trădat nici chiar în momentul, în clipa dinaintea morții. Timp de 4 zile starea sa a rămas stabilă, dar în ziua de 5 septembrie moare. În următoarea dimineață, țarul venind la el și rugându-se la patul său, spunând repetitiv: "Iartă-mă". Cât despre asasinul lui Stolipin, acesta era numit D.G. Borgov, da? Un student revoluționar devenit informator al poliției pentru că avea nevoie de bani. Nimeni nu a reușit vreodată să afle pentru ce tabără lucra Borgov, dreapta sau stânga. Și într-un fel aceasta practic a fost adevărată problemă, deși sunt foarte multe ipoteze, inclusiv că Borgov era un agent Ohrana sau că a lucrat la ordinul țarului. Pentru că Stolipin avea mulți dușmani, și în dreapta și în stânga, el era mort dinainte ca gloantele să-l ucidă. Nu a fost prima tentativă de asasinat împotriva lui Stolipin, de-a lungul timpului mai existând și alte tentative de asasinare, inclusiv o bombă în casa lui, care a ucis câțiva servitori și a rănit-o pe una dintre fiicele sale. Declinul politic al lui Stolipin trebuie explicat prin eșecul său ca politician. Dacă ar fi fost mai versat în arta posibilului, poate că ar fi reușit să câștige mai mult timp pentru sine și reformele sale. Declarase că are nevoie de 20 de ani ca să transforme Rusia. Nu a avut la dispoziție decât 5. A ținut cu atâta tărie la propriile scopuri, încât a pierdut din vedere nevoia de a negocia și de a face compromisuri cu oponenții săi. S-a opus vechilor elite politice, trecând cu brutalitate peste privilegiile lor tradiționale, și a pierdut sprijinul liberalilor, suspendând Duma de ori câte ori îi era potrivnică. Această inflexibilitate politică își avea sursă în viziunea sa birocratică îngustă. A acționat ca și cum totul trebuia să se subordoneze intereselor statului, așa cum erau ele definite de reformele lui, și considera că acest lucru îl situa mai presus de nevoia de a se implica în treburile murdare ale manevrelor de partid. Credea că își putea implementa reformele prin ordin administrativ și nu a trecut niciodată de birocrație pentru a mobiliza masele. A existat un Stolipin, dar nu a mai ajuns să existe și un stolopinism. Așa, dar când el a murit, practic au murit și reformele sale. Și cu acestea fiind spuse, cam acesta a fost acest episod 2 din seria Revoluția Rusă. Da, și în următorul episod vom discuta despre intrarea Rusiei în primul război mondial și cum s-au descurcat rușii în primul război mondial. Eu vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit și ne vedem pe data viitoare.